Bine, v-am găsit la un nou episod în care o să vă arăt ce ne-a mai rămas nouă de la Revelion. Bun, începem așa, cu dogurile. 3, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 doguri ne-a mai rămas de seara de la Revelion. Îl dăm mai încolo. Ok, hai să începem așa. Wolf 2-urile, nu prea am dat din astea. Mai mult doguri că alea sunt, adică Wolf astea sunt mai bune. Hai vedem câte ne-a mai rămas. Le dăm așa puțin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 Wolf 2-uri. Câte doguri erau aici? Că mamă, este un dog. 3, 4, 5, 6, 10. Hai că l-am pătat de la început, că am uitat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18 doguri. E cu 16, 1, 2. Bun, deci la următoarele chestii, artificiile astea de brad, cred că mi-a mai rămas undeva cam 8 artificiile astea de brad micuțe. Nu prea să astea cine ce. Așa arată una. Îi dai foc aici și ea o să facă un joc de lume. Nu e prea șmecheră. Da, e frumos așa pentru distracție. Aici niște piccolo, mi-au mai rămas niște piccolo. Niște piccolo din astea sunt din 2023. Este din 2020 piccolo. Le punem aici. Din păcate n-am dat niciun PS3. Că m-am luat cu dogurile și cu alea mai mari. PS6 Cobra, mi-am luat și Cobra. 18 grame și le-am dat pe alea și am uitat să le mai dau și pe astea mai micuțe. Hai vedem ce mai rămas de 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10. 10 PS3-uri, sau nu știu, PS3. Scrieți voi în comentarii ce sunt astea, ori Black Widow, ori PS3, scrieți voi în comentarii. Bun, să o punem aici. 2 PS5-uri rămase de 2 grame. PS5-uri de 2 grame. 6 Vampire-uri, adică n-am dat niciuna. N-am dat nici măcar un Vampire. Vampire 2.5 grame PS5. Le punem aici. Și Silver Tracker. Aici astea nu m-am dat niciuna. Tracker de la Enigma. Cam asta a fost tot ce ne-a mai rămas pe Revelion. Vă pup!